Paulo Coelho. Jurnalul unui mag. Prolog. Era noaptea de 2 ianuarie 1986, iar noi ne aflam pe vârful unui munte. În afară de mine și de maestrul meu, mai erau soția mea, un discipol, călăuza și un reprezentant al Marii Frății, care reuna ordinele ezoterice din toată lumea, cunoscută sub numele de Tradiție. Toți 5 participau la învestirea mea ca maestru al ordinului Ram. Maestrul se apropie și mi-așeză în față noua spadă. În numele puterii și al iubirii, Ram, te numesc maestru și cavaler al ordinului. R de la rigor, A de la amor, M de la misericordia, R de la regnum, A de la agnus, M de la mundi. Din momentul acela eram un mag. Am întins mâna să iau noua spadă din oțel care nu ruginește și din lemn pe care nu-l înghite pământul, cu apărătoarea ei negru cu roșu și teaca cea neagră. Dar când mâinile mele au atins teaca și mă pregăteam să o apuc, maestrul făcu un pas înainte și cu toată puterea călcă pe degetele mele, făcându-mă să strig de durere și să dau drumul spadei. Depărtează mâna care te înșală, fiindcă drumul tradiției nu e calea câtorva aleși, ci drumul tuturor oamenilor. Iar puterea pe care crezi că o ai nu face 2 bani dacă nu e o putere care se împarte cu ceilalți oameni. Trebuia să fi refuzat spada. Și dacă ai fi făcut asta, ai fi primit-o, pentru că inima îți era curată. Din pricina lăcomiei, va trebui să pornești iar în căutarea spadei tale. Parcă mi-a fugit pământul de sub picioare. Stăteam în genunchi, uimit, fără voință, cu mintea goală de orice gând. Călăuza stinse focul, iar soția veni în fața mea și mă ajută să mă ridic. Ea ținea noua mea spadă în mână, dar conform regulilor tradiției, eu n-aș fi putut să o ating niciodată fără permisiunea maestrului meu. Nimeni nu-și l-a rămas bun de la mine. Nevastă mea așeză spada în portbagaj și porni motorul. Nu-ți face griji, spuse ea, încercând să mă încurajeze puțin. Sunt sigură că o vei obține înapoi. Am întrebat-o ce îi spusese maestrul. Mi-a spus că nimic din ce s-a întâmplat nu era o surpriză pentru el, pentru că se mai întâmplase de multe ori cu mulți alții care ajunseseră unde ai ajuns și tu, și că spada ta te va aștepta la momentul potrivit, în ziua potrivită, într-un anume loc de pe un drum pe care va trebui să-l străbați. Eu nu știu nici ziua, nici ora. El nu mi-a spus decât locul unde trebuie să o ascund pentru ca tu să o găsești. Și care e drumul ăsta? Am întrebat nervos. Mi-a spus numai să cauți pe harta Spaniei un drum vechi, medieval, cunoscut sub numele de Straniul drum spre Santiago. Sosirea. Petrecusem o noapte albă în avion, amestec de frică de zbor cu teamă pentru ce se va întâmpla de aici înainte. Dar și acum eram încordat și foarte treaz. Nu-ți mai face griji, spuse ea pentru a mia oară. Trebuie să mergi în Franța la Saint-Jean-Pied-du-Port și să o cauți pe doamna Lourdes. Ea te va pune în contact cu cineva care o să te conducă pe drumul spre Santiago. Și tu? Am întrebat eu tot pentru a mia oară, deși cunoșteam răspunsul. Eu merg acolo unde trebuie să mă duc, pentru a lăsa ce mi-a fost încredințat. După o oră de condus, oboseala acumulată din noaptea precedentă începu să se facă simțită. Am început să derulez în minte
tot ce învățasem despre drumul spre Santiago. Creștinismul primului mileniu a cunoscut 3 itinerarii considerate sfinte, care se concretizau într-o serie de binecuvântări și indulgențe pentru cine le parcurgea. Primul drum ducea la mormântul Sfântului Petru la Roma. Cei care parcurgeau acest itinerariu aveau ca simbol o cruce și erau numiți romari. A doua cale ducea la Sfântul Mormânt al lui Iisus Hristos de la Ierusalim, iar cei care făceau acest drum erau numiți palmerieni, pentru că aveau ca simbol frunzele de palmier cu care Iisus a fost întâmpinat când a intrat în oraș. Și în sfârșit exista un al 3-lea itinerariu, un drum care ducea la rămășițele pământești ale Sfântului Apostol Iacob, îngropate într-un loc din peninsula iberică, unde, într-o noapte, un păstor a văzut o stea strălucitoare pe un câmp pustiu. Locul a devenit cunoscut sub numele de Compostela. Acestor călători care străbăteau a 3-a cale sfântă le-a fost dat numele de pelerini și aveau ca simbol o scoică. Orășelul în care am ajuns cu mașina era absolut pustiu. După multe căutări, am găsit un mic local improvizat într-o casă veche în stil medieval. Am cerut o băutură răcoritoare, am încercat să mă uit puțin la televizor, dar nu reușeam să mă concentrez deloc. Mă gândeam numai că peste 2 zile aveam să retrăiesc în plin secol 20 ceva din marea aventură a umanității. Aventura călătoriei în necunoscut. Un cortegiu cu personaje mascate și o fanfară ocupau strada principală din Saint-Jean-Pied-du-Port. Am ajuns la fortificațiile care formau partea cea mai veche a orașului, unde trebuia să o găsesc pe Madame Lourdes. Deodată poarta se deschise și o copilă ieși în fugă. Am întrebat de Madame Lourdes. Fetița arătă spre poartă. Am intrat repede și m-am îndreptat spre casa pe care mi-o arătase. Înăuntru, o femeie bătrână și grasă se răstea în bască la un băietan micuț cu ochi căprui și triști. După aceea, ea se întoarse spre mine și, fără măcar să mă întrebe ce voiam, mă conduse la al 2-lea cat al căsuței. Dumneata trebuie să fii încă un pelerin pentru Santiago, spuse fără ocol. Trebuie să notezi numele dumitale în caietul celor care fac acest drum. Îmi dădu un carnețel care avea să-mi faciliteze cazarea la mănăstirile de pe drum, puse o ștampilă cu Saint-Jean-Pied-du-Port pentru a indica unde începusem pelerinajul și îmi spuse că puteam pleca cu binecuvântarea lui Dumnezeu. Dar unde este călăuza mea? Am întrebat. Care călăuză? Mi-o întoarse ea un pic mirată, dar și cu o strălucire nouă în ochi. Mi-am dat seama că am uitat ceva foarte important. În dorința de a fi imediat servit, nu pronunțasem cuvântul ancestral, un fel de semn de recunoaștere a celor care aparțin sau au aparținut ordinelor tradiției. Mi-am îndreptat imediat greșeala și am pronunțat cuvântul. Madame Lourdes, cu un gest iute, îmi smulse din mână carnetul pe care mi-l dăduse cu o clipă mai înainte. N-ai nevoie de ăsta, drumul dumitale și popasurile depind de hotărârile călăuzei. După ce m-a învățat cuvintele de recunoaștere, mi-a cerut să plec imediat, pentru că ghidul meu mă aștepta la vreo 2 kilometri de Saint-Jean-Pied-du-Port. Am ieșit din orășel, traversând zidurile cetății prin Port-d'Espagne. După aproape 40 de minute, într-o curbă care înconjura o stâncă uriașă, am dat de un vechi puț abandonat. Acolo, așezat pe jos, un bărbat de vreo 50 de ani, cu păr negru și aspect de țigan, scotocea în rucsac după ceva. Salut, i-am spus. Cred că pe mine mă așteptai. Numele meu e Paulu. Da, te așteptam, dar nu știam că te voi întâlni așa repede. Ce vrei?
Întrebarea m-a cam zăpăcit și am răspuns că eu eram acela pe care el avea să-l conducă pe calea lactee în căutarea spadei. Nu neapărat, spuse omul. Dacă vrei, pot să-ți o găsesc eu. Dar hotărăște-te acum. Mi se părea din ce în ce mai ciudată discuția cu necunoscutul acela. Deodată, în spatele meu, am auzit o voce. Omul nu trebuie să suie muntele ca să afle dacă e înalt. Era parola. În graba mea, uitasem cele mai elementare reguli de autoapărare și mă aruncasem cu trup și suflet în brațele primului necunoscut care mi-a păruse în cale. Vaporul e mai sigur când se află în port, dar nu pentru asta au fost construite navele. Am dat eu răspunsul de consemn. În timpul ăsta nu-și luă ochii de la țigan, dar nici țiganul nu-și pleca privirea. Amândoi se înfruntară, fără frică și fără bravură, minute în șir, până ce țiganul trânti rucsacul jos, zâmbi cu dispreț și o apucă spre Saint-Jean-Pied-du-Port. Numele meu e Petrus, spuse nou venitul. Data viitoare să fii mai prudent. Petrus ceru să pornim imediat la drum. Am mers tăcuți o vreme. Cu toate acestea, țiganul nu-mi ieșea din cap, așa că am rupt tăcerea. Petrus, eu cred că țiganul era diavolul. Da, era diavolul, mi-a spus. O să mai întâlnim și alții pe drum, râse el. Ar putea fi cel mai important, dar nu va fi singurul. Am mers toată după amiaza și numai când soarele a început să dispară în spatele munților, Petrus a hotărât să ne oprim. Îmi ceru să curăț o bucățică de pământ și să îngenunchez acolo. Și Petrus mă învăță exercițiul seminței. Îngenunchează, apoi sprijină-te pe călcâie și apleacă-ți corpul astfel încât capul să atingă genunchii. Ține brațele înapoi. Te afli în poziția fătului. Acum relaxează-te și uită de toate grijile. Imediat vei simți că ești o sămânță minusculă înconjurată de căldura pământului. Deodată se mișcă un deget. Vlăstarul nu mai vrea să fie sămânță, vrea să se nască. Încet începi să-ți miști brațele, apoi corpul ți se îndreaptă până ce ajungi iarăși pe călcâie. Acum începi să te ridici și foarte încet vei ajunge să stai drept în genunchi. A sosit momentul să spargi învelișul pământului complet. Te vei ridica încet, punând un picior pe pământ, apoi celălalt, luptând să-ți ții echilibrul, așa cum un vlăstar luptă să-și găsească locul. Închipuieți câmpul din jur, soarele, apa, vântul și păsările. Ești un vlăstar care începe să crească. Ridică încet brațele înspre cer. Apoi te vei întinde mereu mai mult, ca și cum ai vrea să apuci imensul soare care strălucește deasupra ta și îți dă forță și te atrage. Trupul îți devine din ce în ce mai drept, mușchii ți se încordează toți, în timp ce te simți crescând. Crești și devii imens. Încordarea se mărește mereu până ce devine dureroasă, insuportabilă. Când nu mai poți, țipă și deschide ochii. Repetă acest exercițiu 7 zile la rând, la aceeași oră. Creatorul și creația.
În seara celei de-a 7-a zile am ajuns sus pe o stâncă după ce traversasem o pădure de pini. Petrus îmi spuse să fac exercițiul seminței pentru ultima oară. Am îngenunchiat și am început să fac exercițiul. Totul a decurs normal până ce mi-am întins brațele și am început să-mi închipui soarele. Când am ajuns la acest punct, cu soarele uriaș strălucindu-mi în față, am simțit că intram în extaz. Eram fericit și mulțumit. Până ce mă atinse ceva și pentru o fracțiune de secundă totul se întunecă. Am deschis ochii imediat. Petrus îmi dăduse o palmă zdravănă peste față și mă scutura de umeri. M-am așezat pe jos, tremurând din pricina vântului înghețat. Cum ți se pare traversarea Pirineilor?" întrebă după o vreme. Grozavă, am răspuns eu fără chef de conversație. Pe semne că a fost într-adevăr grozavă, fiindcă ne-a luat 6 zile ca să facem ce se putea face într-una singură. Ești așa de obsedat să ajungi la spada dumitale, încât ai uitat ce era mai important, că trebuie să mergi până la ea. Privind drept spre Santiago, nu ți-ai dat seama că am trecut prin aceleași locuri de 4-5 ori la rând. Asta s-a întâmplat pentru că actul de a merge n-a existat pentru dumneata, a existat numai dorința de a ajunge. Și dacă mi-aș fi dat seama, am fi întârziat oricum tot 7 zile, pentru că așa cer practicile RAM. Dar cel puțin te-ai fi bucurat de Pirinei altfel. Când ai un obiectiv al călătoriei, spuse Petrus, e foarte important să fii atent la drum. Drumul ne învață totdeauna cel mai bun mod de a ajunge și ne îmbogățește în timpul parcurgerii lui. De aceea, a doua practică a RAM e atât de importantă, să scoatem din tot ce suntem obișnuiți să privim zi de zi secretele pe care, din cauza rutinei, nu reușim să le vedem. Și Petrus mă învăță exercițiul vitezei. Mergi timp de 20 de minute de 2 ori mai mult decât de obicei. Fii atent la toate amănuntele, la oamenii și peisajul din jur. Perioada cea mai indicată pentru acest exercițiu este după prânz. Repete exercițiul timp de 7 zile. În orașe, în mijlocul problemelor noastre zilnice, acest exercițiu trebuie să fie executat în 20 de minute, dar cum străbatem straniul drum spre Santiago, o să dureze 1 oră până ajungem în oraș. Am respirat profund și am încercat să nu mă mai gândesc la nimic. Am trezit în mine o stare minunată, ca și cum timpul era ceva depărtat, care nu mă mai interesa. M-am calmat încet, încet și am început să văd cu alți ochi lucrurile care mă înconjurau. Imaginația, care se revolta ori de câte ori eram nervos, a început să funcționeze în favoarea mea. Privind orășelul din fața mea, am început să-i creez o întreagă poveste. Cum fusese construit, ce pelerini trecuseră pe aici, bucuria de a întâlni oameni și o primire caldă după vântul rece din Pirinei. La un moment dat mi s-a părut că văd în oraș o prezență puternică, misterioasă și înțeleaptă. Când mi-am dat seama de asta, eram la ușa cârciumii și Petrus mă invita să intru. Cruzimea. 2 zile mai târziu a trebuit să suim un munte numit Vârful Iertării. Când am coborât, am făcut pentru ultima oară exercițiul vitezei.
Privește în jur și fixează-ți privirea undeva, spuse el. Eu am ales crucea unei biserici pe care o zăream în depărtare. Ține privirea fixă acolo și încearcă să te concentrezi numai asupra a ce-ți voi spune eu. Chiar dacă simți ceva diferit, nu-ți abate atenția, fă ce-ți spun. Petrus se așeză în spatele meu și mă apăsă cu degetul pe ceafă. Drumul pe care îl parcurgi este drumul puterii și numai exercițiile puterii îți vor fi arătate. Călătoria, care înainte era o tortură pentru tine, fiindcă nu voiai decât să ajungi mai repede, începe acum să devină plăcere. Plăcerea căutării și a aventurii. Cu asta îți alimentezi ceva foarte important. Îți hrănești visele. Omul nu poate înceta să viseze niciodată. Visul e hrana sufletului, așa cum mâncarea e hrana trupului. De multe ori de-a lungul existenței noastre ne vedem visele năruite, dar trebuie să continuăm să visăm. Altfel sufletul moare și agape, acea formă a dragostei atât de importantă, nu mai pătrunde în el. Ne înnăbușim visele pentru că ne este frică să luptăm în lupta dreaptă. Presiunea degetului lui Petrus pe ceafa mea deveni mai puternică. Eu am crezut că turnul bisericii se transforma. Conturul crucii părea un om cu aripi, un înger. Am clipit și crucea a redevenit ce era înainte. Primul semn că ne înnăbușim visele este lipsa de timp, continua Petrus. Cei mai ocupați oameni pe care i-am cunoscut în viața mea aveau timp pentru toate. Cei care nu făceau nimic erau tot timpul obosiți și se plângeau mereu că ziua era prea scurtă. Al doilea simptom al morții viselor noastre este certitudinea. Pentru că nu dorim să privim viața ca pe o mare aventură ce urmează a fi trăită, ne apucăm să pozăm în înțelepți, drepți și corecți, în puținul pe care îl cerem de la viață. Privim dincolo de zidurile vieții de zi cu zi și auzim zgomotul lăncilor care se rup, simțim mirosul de sudoare și de praf, marile așteptări și privirile însetate de victorie ale războinicilor, dar nu vedem niciodată bucuria, imensa bucurie din sufletul celui care luptă, fiindcă pentru acesta nu contează nici victoria, nici înfrângerea, contează numai lupta dreaptă. În sfârșit, al treilea simptom al morții viselor noastre este pacea. Viața devine o amiază de duminică. Nu ne cere nimic, nu vrea decât atât cât vrem noi să dăm. Turnul bisericii se tot preschimba. Mereu apărea un înger cu aripile desfăcute. Acum, oricât clipeam, nu mai dispărea. Eram sigur că vedeam chiar un înger. Și n-am mai reușit să urmăresc vorbele lui Petrus. Cred că a înțeles, fiindcă și-a luat degetul de pe ceafa mea și n-a mai spus nimic. Imaginea unui înger a mai stăruit câteva clipe, apoi a dispărut. Am rămas câteva minute tăcuți. Petrus își răsuci o țigară și începu să fumeze. Ce ai văzut?" întrebă el. I-am spus de înger. I-am spus că la început, când clipeam, dispărea. Și dumneata trebuie să înveți să lupți în lupta dreaptă. Ai învățat deja să accepti aventurile și provocările vieții, dar continui să negi extraordinarul." Petrus scoase din rucsac ceva mic și mi-l dădu. Era un ac de aur.
este un dar de la bunicul meu. În ordinul Ram, toți străbunii aveau un obiect ca acesta. Se numește vârful cruzimii. Când ai văzut îngerul apărând pe turla bisericii, ai vrut să-l negi. Singurul mod de a ne salva visele este să fim generoși cu noi înșine. Orice încercare de autopedepsire, oricât de subtilă, trebuie să fie tratată sever. Pentru a afla când suntem cruzi cu noi înșine, trebuie să transformăm în durere fizică orice tentativă de durere spirituală, vinovăția, remușcarea, nehotărârea sau lașitatea. Transformând o durere spirituală în durere fizică, vom afla răul pe care ni-l poate pricinui. Și Petrus mă învăță exercițiul cruzimii. De fiecare dată când îți trece prin cap un gând despre care crezi că îți face rău, să faci astfel. Înfigi unghia arătătorului la baza unghiei degetului gros până ce durerea este destul de intensă. Concentrează-te asupra durerii. Ea reflectă în sfera fizică aceeași suferință pe care o simți în sfera spirituală. Eliberează-ți unghia numai când gândul ți-a ieșit din minte. Repetă ori de câte ori e necesar până ce gândul te părăsește. Pe vremuri folosea un ac de aur pentru asta, spuse el. În ziua de azi, lucrurile s-au schimbat. Mesagerul. Și aici toate drumurile spre Santiago devin unul singur. Fraza era scrisă pe soclul unei statui. Petrus avea privirea fixată asupra a doi copii care se jucau cu o minge de cauciuc pe marginea râului. Se așeză și urmărea joaca până ce mingea căzu lângă el. Cu o mișcare iute, prinse mingea și o aruncă spre mine. Unul dintre băieți, care părea mai mare, se apropie. "Dați-mi mingea, nene," zise puștul. Puștul insistă odată și încă o dată și, văzând că eu nu-i răspundeam în niciun fel, se aplecă și luă o piatră de jos. "Îmi dați mingea sau arunc cu piatra?" întrebă el. "Aruncă piatra," i-am răspuns. "Dacă mă lovești, pun mâna pe tine și îți dau o mamă de bătaie." Puștul s-a speriat de vorbele mele. A lăsat piatra jos și m-a luat altfel. Aici, în Puente de la Reina, există o raclă cu moaște care a fost a unui pelerin foarte bogat. Văd după scoică și după rucsac că și dumneavoastră sunteți pelerini. Dacă îmi dați mingea, vă duc la raclă." "Eu vreau mingea," i-am răspuns fără prea mare convingere. "Nene, matale, nu-ți trebuie mingea," spuse băiatul aproape cu lacrimi în ochi. "Sunteți puternic, călătoriți, cunoașteți lumea. Eu n-am văzut decât malurile râului și n-am decât o jucărie, mingea asta. Vă rog frumos, dați-mi mingea înapoi, nene." Cuvintele puștului mi-au pătruns până în adâncul sufletului. "Nu, îmi trebuie mingea asta. Îți dau bani ca să-ți cumperi alta mai grozavă, dar pe asta o păstrez eu." Petru se apropie, îmi luă mingea din mână și o înapoie băiatului. Am suit malul abrupt și, în sfârșit, am trecut peste pod. Eu am început să pun întrebări despre ce se întâmplase. "De ce voiai mingea puștului?" mă întrebă Petrus. I-am spus că nu voiam nicio minge, că făcusem toate astea pentru că el, Petrus, se purtase ciudat, ca și cum mingea ar fi fost ceva foarte important pentru el. Și chiar a fost. A făcut ca tu să ieși învingător din întâlnirea cu demonul tău personal. Demonul meu personal? Niciodată nu mai auzisem asemenea absurditate de-a lungul întregii mele călătorii. Azi, înainte să trecem peste pod, am simțit cu mare putere prezența cuiva care încerca să ne anunțe ceva. Dar anunțul era mai degrabă pentru tine decât pentru mine.
se apropie o luptă, iar tu va trebui să lupți în lupta cea dreaptă. Când nu-ți cunoști demonul personal, acesta se întrupează în persoana cea mai apropiată. Am privit în jur, am văzut copiii jucându-se și am dedus că acolo trebuia să primești anunțul. Dar eu aveam doar o presimțire. Am fost sigur că apare demonul tău personal numai când ai refuzat să înapoiezi mingea. Demonul tău personal te-a ispitit prin 3 modalități clasice: cu o amenințare, cu o promisiune și cu partea lui slabă demnă de milă. Felicitări! Ai rezistat cu bravură. Ședeam pe vechiul pod în ruine. Înainte de a pleca în lume, Iisus s-a dus să vorbească cu demonul lui personal în deșert, începu Petrus. A învățat tot ce trebuia să știe despre om, dar n-a lăsat ca demonul să dicteze regula jocului și în felul acesta a învins. În afară de forțele fizice care ne înconjoară și ne ajută, există 2 forțe spirituale de bază lângă noi: un înger și un demon. Îngerul ne apără mereu și acesta e un har divin. Nu trebuie să-l invocăm. Chipul îngerului tău este vizibil totdeauna când vezi lumea cu ochii frumuseții. Și demonul este un înger, dar e o forță liberă, rebelă. Prefer să-l numesc mesager, fiindcă el este principala verigă a legăturii dintre tine și lume. Singurul mod de a intra în contact cu mesagerul nostru este să-l acceptăm ca prieten, ascultându-i sfaturile, cerându-i ajutor la nevoie, dar ne lăsându-l niciodată să dicteze regulile, așa cum ai făcut tu cu băiatul. Pentru asta, în primul rând, trebuie să știi ce vrei și apoi să-i cunoști chipul și numele. Cum o să aflu toate astea? Am întrebat. Și Petrus mă învăță ritualul mesagerului. Așează-te și relaxează-te complet. După un timp, repetă-ți: acum sunt relaxat, iar ochii mei dorm somnul lumii. Închipuieți o coloană de foc la dreapta ta. Ațâță flăcările ca să fie vii, strălucitoare. Atunci, spuneți încet: ordon subconștientului meu să se manifeste. El mi se deschide și își dezvăluie secretele magice. Dacă apare vreo imagine, ea va fi o manifestare a subconștientului tău. Încearcă să o reții. Menținând coloana de foc din dreapta, imaginează-ți acum altă coloană de foc la stânga. Când flăcările vor fi foarte vii, spune încetișor următoarele cuvinte: fie ca forța mielului, care este în tot și în toate, să fie și în mine când îmi invoc mesagerul. Discută cu mesagerul tău, care va trebui să apară între cele 2 coloane. Discută-ți problema pe care o ai, cere sfaturi și dă-i ordinele necesare. Când discuția s-a terminat, desparte-te de mesager cu cuvintele: mulțumesc mielului pentru minunea pe care am înfăptuit-o. Fie ca mesagerul să se întoarcă ori de câte ori îl invoc și când va fi departe să mă ajute să-mi realizez opera. Dacă ritualul a fost bine executat, mesagerul își dezvăluie imediat numele prin telepatie. Dacă nu, insistă până ce reușești să-l afli și numai după aceea poți vorbi cu el.
Cu cât repeți mai mult ritualul, cu atât mai puternică va fi prezența mesagerului și cu atât mai rapide vor fi acțiunile lui. Azi, la prima voastră întâlnire, îți va spune cum îl cheamă. Numele lui e secret și nu trebuie să fie cunoscut de nimeni niciodată, nici chiar de mine. Cine știe numele mesagerului tău te poate distruge. Am privit râul multă vreme. Apele lui, foșnetul, începură să mă dezlege de lume și să-mi inspire o liniște profundă. Am închis ochii și mi-am închipuit prima coloană de foc. La început mi-a fost cam greu, dar până la urmă a apărut. Am pronunțat cuvintele rituale și altă coloană a apărut la stânga mea. Spațiul dintre cele două coloane, iluminat de foc, era complet gol. Am stat câteva clipe cu ochii fixi spre acest spațiu, încercând să nu mă gândesc la nimic pentru ca mesagerul să-și facă apariția. Dar în loc de această imagine au început să apară scene exotice. Intrarea într-o piramidă, o femeie înveșmântată în aur curat, câțiva negri dansând în jurul unui foc. Au mai apărut și multe bucăți din drumul pe care îl făcusem eu cu Petrus, până ce, deodată, deșertul cenușiu pe care îl văzusem dimineața s-a întins între cele două coloane de foc. Și acolo, privindu-mă, stătea omul cel simpatic cu o sclipire trădătoare în ochi. Atunci mi-a venit un nume în minte: Astrin. Am memorat numele și l-am făcut să vibreze între cele două coloane de foc. Iar mesagerul dădu din cap afirmativ. Trebuia să închei exercițiul. Am spus cuvintele magice și am stins coloanele de foc. Am deschis ochii și am văzut râul Ega în fața mea. Ritualul se terminase, iar eu m-am despărțit de Petrus. Dragostea. Ne opriserăm într-un sătuc să bem ceva. Ne-am continuat discuția despre mesageri, îngeri și demoni. Petrus insista asupra ideii că trebuie să căutăm totdeauna o recompensă, iar eu îmi aminteam că Iisus spunea că cei bogați nu vor intra în împărăția cerurilor. Iisus chiar l-a răsplătit pe omul care a știut să înmulțească talanții stăpânului. În plus, n-au crezut în el, deși era convingător ca orator. A trebuit să facă minuni, să dea recompense celor care îl urmau. Nimeni nu o să-l vorbească de rău pe Iisus în barul meu, interveni patronul care ne urmărea conversația. Nici vorbă, răspunse Petrus. Al vorbi de rău pe Iisus înseamnă să comiți păcate invocându-i numele, cum ați făcut domniile voastre aici, chiar în piața asta. Am întrebat despre ce era vorba. Acum 50 de ani, în plin secol 20, un țigan a fost ars chiar aici, în față, acuzat de vrăjitorie și de blasfemii împotriva Sfintei Cuminecături. Cazul a fost acoperit de atrocitățile războiului civil spaniol și în zilele noastre nimeni nu-și mai aduce aminte de el. La scurt timp, patronul barului reveni cu parohul satului. Cine sunteți dumneavoastră?" întrebă preotul. Petrus îi arătă scoica imprimată pe rucsac. Dar cum se face că niște pelerini pe drumul spre Santiago îl vorbesc de rău pe Iisus?" întrebă cu un ton ca de predică.
Nimeni aici nu l-a vorbit de rău pe Iisus. Vorbeam de rău despre crimele comise în numele lui Iisus, ca țiganul care a fost ars în piață. Blestemul țiganului mai stăruie încă și azi, spuse, atrăgându-și o privire mustrătoare din partea preotului. Înainte de a muri, țiganul a spus că pruncul cel mai nevârstnic din sat avea să primească și să întrupeze demonii lui. Când copilul acesta avea să îmbătrânească și să moară, demonii din el vor trece în alt prunc și așa secole peste secole. Pământul de aici e la fel ca pământul tuturor satelor din prejur, spuse preotul. Nu ni s-a întâmplat nimic care să nu se petreacă și în satele vecine. Povestea asta e fantezie curată. Nu s-a întâmplat nimic, fiindcă noi am ferecat blestemul, spuse patronul barului. Păi atunci, hai să mergem până la el, zise Petrus. Petrus plăti nota și ceru ca cineva să ne ducă până la cel care primise blestemul. Patronul barului îl privi pe Petrus cu teamă. Stai liniștit, îi spuse ghidul meu. E de ajuns să ne arăți doar casa unde stă. Patronul ieși cu noi pe ulița prăfuită. Am mers împreună până la ieșirea din sat, unde el ne arătă o casă depărtată pe marginea drumului. Ne-am despărțit, iar noi ne-am îndreptat spre casă. O femeie de vreo 60 de ani a venit să-mi deschidă. Lângă ea, un câine enorm, negru, dădea din coadă și părea mulțumit de vizită. Femeia ne-a întrebat ce voiam. Suntem pelerini pe drumul spre Compostela și avem nevoie de puțină apă fierbinte, spuse Petrus. Cam în silă, femeia deschise ușa. Am un pic de apă pe foc, spuse ea. Am rămas singur cu dulăul cel uriaș în odaie. Acesta dădea din coadă, mulțumit și docil. Peste puțin, femeia se întoarse cu o cutie de conservă veche, o umplu cu apă clocotită și o întinse lui Petrus. Gata, plecați cu Dumnezeu. Dar Petrus nu se mișcă. În sat ne-au spus că există un blestem asupra acestei case, spuse Petrus cu ton bârfitor. Am simțit că ochii dulăului au scânteiat, ca și cum ar fi înțeles și el discuția. Bătrâna sări ca arsă. Asta e minciună, superstiții de pe vremuri. Te rog, termină-ți ceaiul imediat, că eu am o grămadă de treabă. Femeia nu s-a mai așezat. Observă că eu priveam fix câinele și îl chemă lângă ea. Animalul ascultă, dar când ajunse lângă ea, mă privi din nou. Deodată mi-am dat seama că nu eu eram acela care privea câinele. Chiar de când intrase, acel animal mă hipnotizase și îmi ținuse ochii nedezlipiți de ai lui. Câinele mă privea pe mine și mă făcea să-i îndeplinesc voința. Ceva în lăuntrul meu se deșteptase, ceva ce nu mă învățase Petrus, dar care începea să capete contur. Din toată încăperea nu-l puteam percepe decât pe câine. Când am început să dau drumul acelor cuvinte ciudate pe care nu le înțelegeam deloc, câinele a început să mârie. El înțelegea. Din ce în ce mai incitat vorbeam mereu mai tare. Câinele se ridică și-și arătă colții. Eu știam că acele cuvinte mă apără, de aceea vorbeam cât mai tare, vărsându-mi toată forța peste câine, simțind că în mine răsărise o putere nouă, care împiedica animalul să mă atace. Mi-am dat seama că femeia se îndrepta țipând către mine și voia să mă îmbrâncească spre ușă, dar Petrus o ținea, în timp ce câinele nu dădea nicio atenție luptei celor doi. Mă fixase cu privirea și venea spre mine, mârind și arătându-și colții. Eu încercam să înțeleg limba ciudată pe care o vorbesc, dar de fiecare dată când mă gândesc la înțelesuri, puterea scade și câinele mai face un pas și devine mai puternic. Încep să strig fără să mă mai gândesc.
câinele se aruncă peste mine cu toată greutatea lui și mă trânti pe canapeaua de mușama. Câteva clipe ne-am privit fix în ochi, apoi sări înapoi și ieși fugind din casă. Am început să plâng în hohote. Mă cuprinsese un val uriaș de dragoste. O bucurie imensă și absurdă, pentru că acum îmi dădeam seama de toată povestea aceea cu câine. Petrus mă luă de braț și mă conduse afară, amândoi îmbrânciți de femeie. Am privit în jur și n-am văzut nici urmă de câine. Mă cuprinsese o iubire imensă pentru toți și pentru toate. Am zărit chipul îngerului meu, așa cum îmi spusese Petrus. Toată seara n-am scos o vorbă, cufundat în sentimentul acela plăcut care părea că umple tot spațiul. Am ajuns la un hotel la 8 seara. Patronul îmi ceru pașaportul ca să mă înregistreze și eu i l-am întins. Sunt pregătit să discutăm, i-am spus lui Petrus. Trebuie să știu tot ce s-a întâmplat azi. Ieri, când am simțit starea de urgență a mesagerului tău, am înțeles că se pregătea o bătălie pe drumul spre Santiago. În cazul tău, a fost întâlnirea cu câinele. Amănuntele luptei și motivul pentru care se cuibăriseră așa de mulți demoni în câine o să ți le explic mai târziu. Acum, important este să înțelegi că femeia se obișnuise cu blestemul. Când ai scos demonii din biata bătrână, ai dezechilibrat și tu universul. Senzația de bucurie ai simțit-o pentru că gestul tău a fost atins de agape. Tot pomenești de agape, dar până acum nu mi-ai explicat ce înseamnă de fapt. Am senzația că este vorba de ceva legat de o formă superioară de iubire. Chiar așa este. În curând va sosi momentul să trăiești această iubire intensă, dragostea care îl devorează pe cel care iubește. Atunci l-am întrebat și despre limba necunoscută pe care o vorbisem. A fost o surpriză și pentru mine. Nu este o practică ram a drumului spre Santiago. E vorba despre carismă și aparține practicilor ram ale drumului spre Roma. Auzisem vorbindu-se câte ceva despre carisme, dar i-am cerut lui Petrus să-mi explice mai bine. Carisme sunt daruri ale Sfântului Duh coborâte peste unii oameni. Tu ai trăit harul limbilor, același pe care apostolii l-au simțit în ziua de Rusalii. Harul limbilor e legat de comunicarea directă cu Sfântul Duh. Zilele cât ai mers pe jos, pe drum, și practicile ram, împreună cu pericolul pe care câinele îl reprezenta pentru tine, au trezit din întâmplare harul limbilor în tine. Nu o să ți se mai întâmple dacă nu o să-ți găsești spada și nu o să te hotărăști să străbați drumul spre Roma. Oricum, a fost un semn bun. Încă ceva, spuse Petrus. Vei mai întâlni câinele. Să nu încerci să trezești iar harul limbilor, pentru că nu se va mai întoarce. Încrede-te în ceea ce îți va spune intuiția atunci. O să te învăț încă o practică ram care îți va trezi intuiția. În felul acesta vei începe să cunoști
limbajul secret al minții tale. Petrus mă învăță exercițiul apei. Fă o baltă de apă pe o suprafață lină și neabsorbantă. Privește-o câteva clipe. Apoi joacă-te fără niciun scop, fără motiv, cu apa. Trasează desene care nu înseamnă nimic. Fă exercițiul o săptămână, zăbovind de fiecare dată cel puțin 10 minute. Nu căuta rezultate practice în acest exercițiu, pentru că el îți va trezi în scurt timp intuiția. Când va începe să se manifeste la alte ore ale zilei, ai întotdeauna încredere în ea. Entuziasmul. Era aproape 9 când a început să se întunece. Priveam în jur când am zărit în depărtare un schit micuț tăiat în piatră, asemeni multor altor schituri pe lângă care trecusem pe acest drum. Am mai mers puțin, apoi ne-am abătut de la semnele galbene și ne-am îndreptat spre construcția cea mică. Nu erau decât 4 pereți văruiți în alb. Ușa era deschisă. De fapt, nu era chiar o ușă, ci un fel de portiță de o jumătate de metru înălțime, spânzurând într-o rână. Petrus își aprinse o țigară și propuse să mai așteptăm un pic. Deși mă dureau picioarele de atâta mers, mi-am dat seama că în schitul acela era ceva care, în loc să mă liniștească, mă ținea încordat. Și chiar m-ar fi speriat dacă n-ar fi fost Petrus cu mine. Am așteptat aproape o oră. Tocmai când mă gândeam că o să plecăm, el început să vorbească. Aici e prezentă una din cele 2 manifestări ale lui Agape. Agape este iubirea totală, iubirea care îl devorează pe cel care o trăiește. Cine cunoaște și trăiește Agape, vede că nimic pe lumea asta nu mai are importanță în afară de iubire. Iubirea care devorează face ca totul, absolut totul, să fie lipsit de importanță. Acești oameni nu trăiesc decât pentru a fi hrană pentru iubirea lor. Petrus îmi povesti că acolo trăia un om care se numea Alfonso. Îl cunoscuse în timpul primului pelerinaj la Compostela, pe când acela culegea fructe ca să mănânce. Călăuza lui, un om mult mai luminat decât el, era prieten cu Alfonso și toți 3 au făcut ritualul de Agape, exercițiul sferei albastre. Petrus adăugă că fusese una din experiențele cele mai importante din viața lui și că până în ziua de azi, când făcea acest exercițiu, își amintea de schit și de Alfonso. Îi vibra emoția în glas. Era prima oară când observam așa ceva. Agape este iubirea care devorează. E un sentiment care se revarsă peste tot, care umple toate fisurile și face ca orice încercare de agresiune să devină pulbere. Tot ce vei face de acum încolo, tot ce vei reuși să obții de pe urma drumului spre Santiago, va avea sens numai dacă vei fi atins de iubirea care devorează. Când ai transmutat spiritul câinelui femeii aceleia, ai simțit Agape în stare pură. A fost un gest nobil și am fost mulțumit că mă aflam acolo și că eram călăuza ta. Pentru acest motiv, pentru prima oară în tot drumul, voi participa
la un exercițiu împreună cu tine. Și Petrus mă învăță ritualul de agape, exercițiul sferei albastre. Așează-te comod. Încearcă să nu te gândești la nimic. Lasă-ți inima să se simtă liberă. Închipuie-ți inima crescând până ce umple încăperea, apoi casa cu o lumină albastră, intensă, strălucitoare. Când ajungi aici, începi să simți prezența prietenoasă a sfinților în care credeai când erai copil. Ei sunt de față, venind din toate colțurile, zâmbind și dându-ți încredere și speranță. Reprezintă-ți sfinții apropiindu-se, punându-și mâinile pe capul tău, în timp ce îți doresc iubire, pace și comuniune cu lumea. Când această senzație este foarte intensă, simți că lumina albastră e un flux care intră și iese din tine, ca un râu strălucitor, în curgere. Lumina albastră începe să se răspândească în casă, apoi peste cartier, oraș, țară și învăluie lumea într-o imensă sferă albastră. Ea e manifestarea iubirii supreme. Menține cât mai mult această lumină răspândită deasupra lumii. Faza aceasta a exercițiului trebuie să dureze cel puțin 5 minute. Ieși progresiv din transă și întoarce-te în realitate. Sfinții vor rămâne aproape. Lumina albastră va continua să strălucească deasupra lumii. Acest ritual poate și trebuie să fie făcut de mai multe persoane. E mai bine. În acest caz, participanții trebuie să se țină de mână. Petrus m-a luat de mână și ne-am dus afară. Noaptea era întunecată, mai neagră decât de obicei. M-am așezat lângă el și am început să cântăm. Lumina crescu în intensitate și am simțit cum învăluia lumea întreagă. Am simțit că sprijineam totul pe palme, cu brațele întinse spre ceruri. În clipa aceea, fluxul de lumină albastră crescu într-atât și deveni așa de intens că am crezut că voi leșina. Dar am reușit să-l mențin încă câteva clipe până ce melodia pe care o cântam s-a terminat. Atunci m-am relaxat, simțindu-mă slăit cu totul, dar liber și mulțumit de viață și de ceea ce reușisem să experimentez. Mâinile care le țineau pe ale mele m-au lăsat slobod. Mi-am dat seama că una era a lui Petrus și am intuit în străfundul sufletului a cui era cealaltă. Am deschis ochii și lângă mine era călugărul Alfonso. Niciunul dintre noi n-am scos niciun cuvânt. După un timp, Alfonso se ridică și plecă iar peste platoul stâncos. Moartea. Mă trezisem cu o grabă ciudată, cu dorința să ajungem imediat la Santo Domingo. Ne-am băut cafelele și am pornit la drum. Am trecut pe lângă o casă medievală cu blazon, pe lângă ruinele unui han pentru pelerini și pe lângă un parc al provinciei la capătul satului. Am simțit
o prezență pregnantă în stânga mea. Mi-am continuat drumul, dar Petrus mă reținu. Nu folosește la nimic să fugi, spuse el. Oprește-te și ține-i piept. Am vrut să mă depărtez de Petrus și să merg mai departe. Uită-te în spate. Vocea lui Petrus avea un ton de urgență. Uită-te până nu-i prea târziu. M-am răsucit brusc. La stânga mea era o căsuță părăsită cu buruienile arse de soare crescând prin ea. Un măslin își înălța crăcile răsucite spre cer. Și între măslin și casă, fixându-mă cu privirea, un câine. Un câine negru. Același câine pe care îl alungasem din casa femeii acum câteva zile. N-am mai știut nici de Petrus, nici de nimic. Priveam fix în ochii animalului. Ceva în lăuntrul meu, poate vocea lui Astrin sau poate a îngerului meu păzitor, îmi spunea că dacă îl scăpam din ochi, mă va ataca. Stomacul mi se contractase și îmi venea să vomit de atâta tensiune, dar frică nu mi era deloc. Dacă mi-ar fi fost, ceva îmi spunea că ochii m-ar fi trădat și animalul m-ar fi pus iar la pământ, cum mai făcus odată. Nu l-am pierdut din ochi nici chiar când am simțit că pe un drumeac din dreapta mea se apropia o formă nedeslușită. Forma se opri o clipă, apoi se îndreptă direct spre noi. Trecu chiar prin fața ochilor noștri, spunând ceva ce n-am înțeles. Era o prezență feminină, o prezență bună, prietenoasă și pozitivă. În fracțiunea de secundă, când forma s-a aflat între ochii mei și ochii câinelui, stomacul mi s-a liniștit dintr-o dată. Un prieten puternic se afla acolo ca să mă ajute în lupta aceea absurdă și fără rost. După ce forma trecu, câinele își lăsă ochii în jos. Dintr-un salt fugi spre casa părăsită și pieri din fața mea. Inima îmi bătea nebunește și mi-am dat seama că mi-era rău. Când m-am simțit mai bine, Petrus îmi ceru să mergem puțin și eu m-am supus. Am vrut să știu motivul acelei întâlniri absurde. În viață, ca și pe drumul spre Santiago, există lucruri care se petrec împotriva voinței noastre. La prima noastră întâlnire am citit în ochii țiganului numele diavolului pe care trebuia să-l înfrunți. Am fost foarte mirat să aflu că acest diavol era câine, dar nu ți-am spus nimic atunci. În casa femeii, când ai exprimat pentru prima oară iubirea care devorează, ți-am văzut dușmanul. Când ai gonit diavolul de la femeia aceea, nu l-ai trimis nicăieri, l-ai gonit pur și simplu. Acum, forța asta rătăcește în urma ta. Înainte de a-ți găsi spada, trebuie să te hotărăști dacă vrei să fii sclavul sau stăpânul acestei puteri. Trebuie totuși să știi ceva, spuse Petrus pe drum. Duelul cu câinele nu poate sfârși decât cu victoria unuia dintre voi. Va apărea din nou și data viitoare încearcă să duci lupta până la sfârșit. Dacă nu, fantasma lui o să te bântuie câte zile vei avea. Petrus îmi spusese că știa numele acelui demon. L-am întrebat cum îl chema. Legiune, răspunse, fiindcă sunt mulți. Voiam să aflu mai multe despre povestea aceea cu demonii cei mulți, dar Petrus n-avea chef de vorbă, așa că m-am hotărât să aștept o ocazie mai bună. Am suit un povârniș și când am ajuns sus, am putut vedea turla principală a bisericii Santo Domingo de la Cazalda. Era cam 7 seara când Petrus ceru să ne oprim. Așează-te aici, spuse.
Era un ton diferit în vocea lui. Nu-mi dădeam seama dacă era afecțiune sau milă. Rămâi aici. Ne întâlnim mâine în Santo Domingo de la Cazalda. Înainte să pot spune ceva, Petrus continua. Într-una din zilele astea va trebui să-ți înfrunți cel mai mare dușman de pe drumul spre Santiago. Câinele. Când va veni ziua, să nu ai teamă, fiindcă eu voi fi aproape și îți voi da puterea de care vei avea nevoie în luptă. Astăzi însă te vei înfrunta cu un alt fel de dușman, un dușman potențial, care te poate distruge sau îți poate fi cel mai bun tovarăș. Moartea. Aici unde te afli acum nu există niciun pericol, spuse în timp ce mi întindea sandvișurile. Te afli într-un loc absolut sigur, cu o singură excepție: pericolul fricii tale. În noaptea asta, fă experiența celui mai groaznic mod de a muri. Și Petrus mă învăță exercițiul îngropatului de viu. Așează-te jos și relaxează-te. Pune-ți mâinile pe piept în poziția mortului. Imaginează-ți toate amănuntele înmormântării tale ca și cum va avea loc mâine. Singura diferență este că vei fi înmormântat de viu. Pe măsură ce se desfășoară toată povestea, îți vei încorda din ce în ce mai tare toți mușchii într-un efort disperat de a te mișca, dar nu te miști, până ce, când nu mai suporți, într-o mișcare cu tot trupul, arunci într-o parte scândurile coșciugului, respiri adânc și ești liber. Mișcarea aceasta va avea mai mult efect dacă o însoțești cu un strigăt din rărunchi. Pricepi? Trebuie să-l faci o singură dată, spuse el. Trebuie să trezești tot adevărul, toate spaimele, pentru ca exercițiul să poată încolți din rădăcinile sufletului și să lase să cadă masca de oroare care acoperă chipul plăcut al morții tale. O să te aștept la popas, spuse în timp ce se depărta. O să las numele tău la recepție. L-am urmărit cu privirea cât am putut. M-am hotărât să fac exercițiul imediat ce se va întuneca de tot. Noaptea era neagră. La orizont se zărea strălucirea slabă a orașului. M-am culcat pe jos și mi-am îndreptat privirea spre ramurile copacului de deasupra capului meu. Am început să mă relaxez și mi-am pus mâinile pe piept în poziția mortului. Mi-am închipuit cum se închide sicriul. Stăteam nemișcat, dar eram viu și voiam să le spun alor mei că vedeam tot, că îi iubeam, dar nu-mi ieșea niciun sunet din gură. Încercam cu disperare să deschid ochii, să fac un semn, să lovesc în scândura coșciugului, dar nu se mișca nimic din trupul meu. Am simțit cum se leagă sicriul, mă duceau la groapă. Auzeam zgomotul inelelor frecându-se de chingi, pașii oamenilor urmându-mă, câte o voce aici și colo. Mirosul florilor de lângă cap începea să mă sufoce. Au așezat coșciugul pe marginea gropii. Aud plânsete. Deodată, întuneric de plin. Simt aerul din ce în ce mai greu. Mirosul florilor e insuportabil. Aud pașii oamenilor depărtându-se.
este totală. Nu reușesc să mă mișc. Și dacă pleacă, în curând o să fie noapte și nimeni nu o să mă mai audă bătând în sicriu. Deodată aud un zgomot. Sunt viermi. Viermii care se apropie ca să mă mănânce de viu. Încerc din răsputeri să mișc ceva din trupul meu, dar totul rămâne inert. Viermii încep să mi se suie pe corp. Sunt unsuroși și reci. Ajutor! Sunt devorat de viu și nimeni nu mă aude. Nimeni nu spune nimic. Trebuie să ies de aici. Unde este Dumnezeu? De ce nu răspunde? Nu mai e aer, iar viermii mă devorează. Trebuie să mă mișc. Trebuie să sparg coșciugul ăsta. Doamne, dă-mi toată puterea să mă mișc. Trebuie să ies de aici. Mă voi mișca. Mă voi mișca. Am reușit. Scândurile sicriului au zburat în toate părțile, mormântul a dispărut și mi-am umplut pieptul cu aerul curat al drumului spre Santiago. O senzație de liniște interioară imensă m-a invadat și am simțit o umbră lângă mine. Am privit și am văzut chipul morții mele. Nu era moartea pe care o simțisem mai înainte, moartea creată de spaimele și imaginația mea, ci adevărata mea moarte, prietenă și sfătuitoare, care nu avea să mă mai lase niciodată să fiu laș, nici măcar o singură zi din viața mea. Nu mă va mai lăsa să fug din fața bătăliilor vieții și avea să mă ajute să lupt în lupta dreaptă. În viața mea nu mă voi mai simți ridicol dacă fac ceva, indiferent ce, pentru că ea stătea aici, spunându-mi că atunci când mă va lua în mâinile ei ca să călătorim spre alte lumi, nu va trebui să car după mine cel mai mare păcat dintre toate păcatele, căința. Având certitudinea prezenței ei, privindu-i chipul plăcut, am fost sigur că o să beau cu nesaț din fântâna cu apă vie a existenței. Cucerirea. Am ajuns într-o seară la ruinele unui vechi castel al ordinului templierilor. Ne-am așezat să ne odihnim. Deodată, la dreapta mea, trecând peste ruine, a apărut un cioban care se întorcea de pe câmp cu oile lui. Cerul era roșu aprins, dar praful ridicat de animale făcu peisajul difuz, ca și cum ar fi fost un vis, o viziune magică. Petrus se ridică. Scena îl impresionase. Hai să mergem. Trebuie să ne grăbim, spuse el. De ce? Nu crezi că suntem de prea mult timp pe drumul spre Santiago? Numai că mie ceva îmi spunea că graba lui era legată de scena magică a păstorului cu oile lui. 2 zile mai târziu am ajuns aproape de niște munți care se înălțau spre sud, rupând monotonia imenselor câmpii acoperite cu lanuri de grâu. După vreo jumătate de oră de mers, am început să aud un zgomot asemănător cu acela al unei căderi de apă. Într-o prăpastie unde ar fi încăput un bloc de 5 etaje, un lințoliu de apă se revărsa spre centrul pământului. Pe marginile imensei găuri, o vegetație luxuriantă, total diferită de cea pe care călcam eu, înrăma căderea de apă. Să coborâm pe aici,
spuse Petrus. Am ajuns pe fundul prăpastiei, zgâriat tot pe brațe și picioare. Frumoasă opera naturii, spuse Petrus. Am încuvințat. Aici natura își arată forța, adăugă el, și ne dă voie să ne demonstrăm și noi forța. Hai să suim prin cascadă, spuse călăuza mea. Prin apă. Petrus, eu nu mă sui prin cascadă în ruptul capului, pentru un singur motiv. E imposibil. O să-mi spui că am încălcat jurământul de supunere pe care l-am făcut înainte de a începe drumul? Nu. N-ai încălcat acel jurământ. Nu ți-e frică, nici lene. Și nu trebuie să te gândești că-ți dau un ordin inutil. Iar dacă îți folosești puterea de decizie, nu înseamnă că rupi un jurământ. Această putere nu este niciodată interzisă pelerinului. Fii atent, continuă el. Eu voi urca înaintea ta fără să mă folosesc de niciun har și voi reuși. Dacă reușesc numai pentru că am știut unde să pun piciorul, tu va trebui să faci la fel. În felul acesta îți anulezi puterea de decizie. Dar dacă refuzi după ce m-ai văzut că am suit, atunci înseamnă că ți-ai călcat jurământul. Își scoase tenișii. Cascada este locul unde vei pune în practică tot ce ai învățat până acum, îmi spuse călăuza. Încă ceva, spuse el. Căderea aceasta de apă te va învăța cum să fii maestru. Eu voi sui, dar există o perdea de apă între mine și tine. Voi sui fără ca tu să vezi exact unde pun mâna și piciorul. Tot așa, un discipol nu poate imita niciodată pașii călăuzei lui. Să-l înveți pe celălalt înseamnă să-i arăți că este posibil. Nu mai spuse nimic. Intră sub perdeaua de apă a cascadei și începu să suie. Nu-i vedeam decât forma difuză, așa cum vezi pe cineva printr-un geam gros, dar am văzut că înainta. În sfârșit, Petrus apăru pe unul din maluri. Era ud tot, plin de lumina soarelui și râdea. Hai, strigă el, făcându-mi semn cu amândouă mâinile. E rândul tău! Acum îmi venise rândul. Mi-am aruncat toate hainele, apoi mi-am băgat capul sub apă. Era înghețată, iar trupul mi-a înțepenit o clipă, dar după aceea m-a cuprins o senzație plăcută. Eram viu. Am început să sui cu fața lipită de roca udă. Când mi-am scos capul complet de sub apă, am văzut soarele strălucind deasupra mea și am tras cu putere aer în piept. Am privit în jur și am zărit la câțiva centimetri de mine platoul pe unde mersesem mai înainte, ținta eforturilor mele. Mi-am fixat picioarele și o mână într-o crăpătură, în timp ce cealaltă se lăsa liberă, încercând să se obișnuiască cu apa. Brațul începu să se ridice încet, profitând chiar de forța apei. În sfârșit am reușit să-l înalț de tot, eliberându-l, și acum depindea numai de el să descopere unde să se sprijine și în ce direcție să apuce tot corpul. Dintr-o dată mâna liberă găsi o crăpătură în piatră. Era acolo locul care de secole i-a servit și i-a sprijinit pe pelerinii drumului spre Santiago. Când am înțeles asta, m-am agățat cu toate puterile. Cealaltă mână se eliberă și ea și găsi locul care o aștepta. Ultimul și cel mai grozav pas fusese făcut. M-am târât pe mal și m-am lăsat în voia
oboselii. Cu tot zgomotul apei, i-am simțit pașii lui Petrus care se apropia. Am vrut să mă scol ca să-mi arăt bucuria, dar trupul slăit refuză să mă asculte. Sunt foarte obosit, i-am spus. Nu-i nimic, te voi învăța să absorbi energie din tot ce te înconjoară. Și Petrus mă învăță impulsul de ram. Dă afară tot aerul din plămâni, golindu-i la maximum. Apoi inspiră încet, ridicând brațele. În timp ce inspiri, concentrează-te pentru a simți cum intră în tine iubirea, pacea și armonia cu universul. Țineți respirația cu brațele sus cât mai mult, trăind și bucurându-te de armonia interioară și exterioară. Când nu mai poți, dă aerul afară repede, dintr-o dată, în timp ce pronunți cuvântul Ram. Nebunia. În seara aceea am ajuns la Fons-Badon, un sat mare, dar complet distrus. Numai când am grăbit pasul mi-am dat seama că Petrus mergea foarte încet. Se uita la casele în ruină, scotocea printre crengi și descoperea bucăți de cărți, până ce s-a așezat în mijlocul pieței publice, unde se găsea o cruce de lemn. Să ne odihnim puțin, spuse. M-am așezat lângă el, privind peisajul pustiu. Noi toți avem în lăuntru, arzând, flacăra sfântă a nebuniei, alimentată de agape. Tot ce te-am învățat, inclusiv agape, are sens numai dacă ești mulțumit cu tine însuți. Dacă nu este așa, exercițiile pe care le-ai învățat te vor conduce inevitabil la dorința de schimbare. Și pentru ca toate exercițiile pe care le-ai învățat să nu se întoarcă împotriva ta, trebuie să dai voie să se petreacă o schimbare. Am început să mă gândesc la mine, lăsându-l pe Petrus să vorbească. Alesesem să fac drumul spre Santiago în căutarea spadei mele. Ea mă interesa acum cel mai mult și trebuia să o găsesc cu orice preț. Trebuia să iau decizia corectă. Singurul mod de a lua o decizie corectă este să cunoști care este decizia greșită, spuse el după ce i-am zis la ce mă gândisem. Și atunci Petrus mă învăță exercițiul umbrelor. Relaxează-te. Timp de 5 minute privești toate umbrele obiectelor sau oamenilor din jur. Încearcă să afli ce parte a obiectului sau a omului se reflectă în umbra respectivă. În următoarele 5 minute faci același lucru, dar în același timp identifici problema pe care vrei să o rezolvi și cauți toate soluțiile greșite pentru ea. În sfârșit, încă 5 minute mai privești umbrele și te gândești care sunt toate soluțiile bune care pot exista. Le elimini una câte una până ce nu rămâne decât soluția bună a problemei. Problema ta e spada, spuse el după ce încheie explicația exercițiului. Am încuvințat. Atunci apucă-te de exercițiu chiar acum. Eu o să plec să dau o raită. Când mă voi întoarce, știu că vei fi găsit soluția corectă.
Nu era greu să mă concentrez pentru că exercițiul era fascinant. Când s-a întors Petrus, eu zâmbeam. Ei bine, întrebă el, mai întâi o să spun ipoteza cea mai greșită pe care am reușit să o elaborez privind umbrele. Spada nu s-ar afla pe drumul spre Santiago. E păstrată într-un loc sigur, am continuat eu, unde soția mea n-ar avea acces. Am dedus că se află undeva la vedere, dar s-a integrat într-atât în atmosfera de acolo încât nu se vede. Și cum cel mai absurd ar fi să fie într-un loc plin de lume, ea se află într-un loc aproape pustiu. În plus, pentru ca puținii oameni care o văd să nu observe diferența între o spadă ca a mea și una tipic spaniolă, trebuie să se afle într-un loc unde oamenii să nu poată deosebi stilurile. Foarte bine, îmi spuse el, și am observat că era mândru de mine și de exercițiul pe care mi l arătase. Mai e ceva, am spus eu. Ce? Locul cel mai greșit pentru a pune spada unui mag ar fi un loc profan. Trebuie să fie într-un loc sacru. În concluzie, într-o biserică dintr-un orășel aproape de Santiago, la vedere, dar potrivindu-se cu locul respectiv. Acolo este spada mea. De acum înainte, voi vizita toate bisericile de pe drum. Am încercat să continui discuția ca să mai treacă timpul, dar mi-am dat seama că Petrus era nervos și preocupat. Brusc mi-am dat seama că îl văzusem așa o singură dată, la o cafea de dimineață într-un sat al cărui nume nu mi-l aminteam, înainte de a ne întâlni cu... Am întors capul. Era acolo. Câinele. L-am fixat cu privirea. Am simțit teamă. Imediat, câinele început să se apropie încet, mărind înnăbușit. Văzându-mi slăbiciunea oglindită în ochi, se repezi la mine. Parcă un pietroi mi-ar fi căzut pe piept. O durere ascuțită în picior mă făcu să mă ghemuiesc tot și mi-am dat seama că mă mușcase. Mi-am luat mâinile de pe față și de la gât și mi-am prins piciorul rănit. Câinele profită de asta și se pregăti să se arunce spre fața mea. Atunci mâna simți o piatră lângă mine. Am apucat-o repede și l-am lovit cu toată puterea și disperarea. S-a depărtat puțin, mai mult surprins decât rănit, iar eu am reușit să mă ridic. Deodată am auzit o voce în lăuntru-mi. O voce spunea că dacă mă las, lupta se termina și eu eram salvat, învins, dar viu. Câinele se opri și el ca și cum ar fi auzit aceeași voce. Și încă o dată am vrut să las baltă totul. Un zgomot în satul părăsit a tras atenția animalului. Am privit într-o parte și am văzut un păstor care venea cu oile de pe câmp, dar când dulăul văzu oile, sări de pe mine și se pregăti să le atace. Asta era salvarea mea. Înainte ca javra să sară de lângă mine, m-am decis să mai rezist o secundă ca să dau timp animalelor să fugă și am apucat câinele de picior. A fost secunda care mi-a salvat sufletul. O forță imensă crescu în mine. Astrin îmi susură iar, dar acum era altceva. Spunea că trebuia să înfrunt lumea cu aceleași arme cu care eram provocat și că nu puteam înfrunta un câine decât transformându-mă în câine. Asta era nebunia despre care îmi vorbise Petrus. Am început să mă simt câine. Animalul a început să mă privească cu groază. Vechea mea frică se răsfrânsese asupra lui cu atâta putere încât reuși să scape, dar l-am prins din nou în fundul unei case părăsite. Era cineva care acolo avea să vadă chipul morții lui. Deodată am înțeles că ceva nu era în regulă. Eram prea puternic. Mă transformasem în sumedenie.
Am simțit o pornire de nestăpânit să-l fac bucăți pe animalul neajutorat. Tu ești principele, iar ei sunt sumedenie, îmi șopti Astrin. Trebuia să mai rezist un minut. Nu trebuia să ucid câinele. Am aruncat o privire spre păstor. Chipul lui îmi confirma gândul. Acum era mai speriat de mine decât de câine. Am început să simt o amețeală, iar peisajul început să se învârtească cu mine. Nu mai luptam cu un animal, ci cu forța care mă posedase. Mi s-au înmuiat picioarele și m-am sprijinit de un perete, dar acesta a cedat. În moloz, printre lemne și resturi, am căzut cu fața în jos pe pământ. Pământ. Sumedenie era pământul. Fructele pământului. Am simțit cum sumedenie trece prin corpul meu și se scurge în pământ, fiindcă în mine se afla agape, iar sumedenie nu voia să fie înghițit de iubirea care devorează. Aceasta era voința mea. Am simțit cum ultimele lui rămășițe mi s-au scurs prin degete. Eram la pământ, rănit și zdrobit, când în fața mea am văzut o scenă absurdă. Un câine, sângerând, dar dând din coadă, și un păstor speriat care mă privea. Poruncă și supunere. Starea sufletească prin care treceam se îmbunătățea pe zi ce trece și eram mândru de mine. Escaladasem o cascadă și învinsesem demonul drumului. Nu mai lipsea decât sarcina cea mai importantă: să-mi găsesc spada. Am adus vorba despre asta. Victoria, da, a fost frumoasă, dar ai eșuat în ce era mai important, spuse Petrus, aducându-mă la realitate. N-ai știut momentul exact când avea să înceapă lupta. A trebuit ca eu să merg mai repede, să-ți impun un marș forțat, și tu nu te-ai gândit la altceva decât că-ți căutam spada. La ce e bună o spadă dacă omul nu știe unde l-așteaptă dușmanul? Spada e unealta puterii, am răspuns eu. Există un secret în căutarea asta, un secret pe care tu nu l-ai descoperit încă, dar fără de care niciodată nu vei putea găsi ceea ce cauți. Am căzut pe gânduri. Pe marginea drumului erau cruci mari de lemn. Erau opera unui pelerin. Așezate din 30 în 30 de metri, se întindeau cât vedeam cu ochii. Ne-am oprit în fața uneia care căzuse. Petrus privi în jur. Lăsă rucsacul și se așeză. Ce auzi? Mă întrebă el după un timp. Nimic. Liniștea. Ce bine ar fi să avem destulă cruzime ca să putem asculta liniștea. Dar nu suntem decât oameni și nu știm nici măcar să ne ascultăm flecăreala proprie. Nu m-ai întrebat niciodată cum am presimțit sosirea lui sumedenie, așa că am să spun eu. L-am auzit. Zgomotul a început cu multe zile înainte. Eram încă la Astorga. De atunci am început să merg mai repede, fiindcă toate indiciile arătau că aveam să ne întâlnim la Fons-Badon. Totul stă scris în zgomote, trecutul, prezentul și viitorul omului.
Numai cine ascultă șoapta prezentului poate lua decizia corectă. Apoi îmi spuse că mă va învăța una dintre practicile cele mai ușoare, dar dintre cele mai importante ale drumului spre Santiago, și mi-a explicat exercițiul auzului. Relaxează-te. Închide ochii. Încearcă timp de câteva minute să te concentrezi asupra tuturor sunetelor care te învăluie, așa cum își acordează o orchestră instrumentele. Imediat vei distinge fiecare sunet separat. Încearcă să alungi alte sunete din minte. Făcând zilnic acest exercițiu, vei începe să auzi voci. Mai întâi vei crede că sunt rodul imaginației tale. Apoi vei descoperi că sunt vocile oamenilor din trecut, prezent și viitor, toți participanți la memoria timpului. Petrus mă întrebă dacă auzisem chemarea veselă a unui dușman, invitația unei femei sau secretul spadei mele. Doar o voce feminină în depărtare, i-am răspuns, dar era o țărancă ce-și chema copilul. Privește atunci la crucea asta din fața ta și ridic-o în picioare cu puterea gândului. Am întrebat care era exercițiul. Să ai încredere în gândul tău, îmi răspunse. M-am așezat pe jos în poziția lotusului. Am privit fix crucea. O jumătate de oră am încercat în toate felurile. Nu s-a întâmplat nimic. Petrus mă scutură. Hai că treaba asta începe să mă plictisească, spuse el. Dacă nu reușești cu gândul, atunci pune crucea în picioare cu mâinile. Cu mâinile? Supune-te! M-am speriat. Supune-te, repetă el. E un ordin. Aveam mâinile bandajate până sus de la lupta cu câinele. Fără un cuvânt, i-am arătat bandajele. El însă mă privea rece, lipsit de expresie. Ce mai aștepți? Petrus, eu, supune-te sau drumul spre Santiago se termină acum. M-am dus până la cruce și am încercat să o împing cu piciorul ca să încerc greutatea. Abia s-a urnit. Am observat că primul lucru ce trebuia făcut nu era să mișc crucea, ci să o degajez de postament, apoi să fac o groapă și să o împing acolo. Am luat o piatră ascuțită și am început să lovesc și să curăț capătul de lemn. Am săpat la nesfârșit. De câte ori piatra lovea pământul, de câte ori scoteam ce săpasem cu mâna făcută căuș, mă gândeam la Petrus. Soluția greșită ți-o va arăta pe cea bună. Calea imposibilă era să târăsc crucea în alt loc, pentru că nu aveam putere pentru așa ceva. Tot o soluție imposibilă era să continui să sap, să cobor mai adânc în pământ. Atunci, dacă era greșit să cobor mai adânc în pământ, o soluție posibilă era să ridic pământul. Dar cum? Și deodată toată dragostea mea se revărsă peste Petrus. Avea dreptate. Puteam să înalț pământul. Într-o jumătate de oră, movila era destul de înaltă, gaura destul de adâncă. Nu mai rămânea decât să trag crucea în gaură. Dacă mă băgam sub cruce și mă ridicam, o puteam face să alunece în groapă. Mi-am amintit că cineva dusese deja în spinare o cruce și că mâinile rănite nu putuseră să scape ca ale mele de durere și de asprimea lemnului. Și atunci, ridicându-mă încet, am început să renasc. Nu puteam privi în spate.
singura mea orientare era zgomotul. Ori tocmai învățasem să ascult lumea, ca și cum Petrus ar fi ghicit că avea să-mi trebuiască asemenea cunoștințe chiar acum. Am așteptat bufnitura crucii în groapă. M-am întors încet. Crucea stătea în picioare, încă mișcându-se ușor. Tradiția. Am luat cina în restaurantul hotelului. După cină, el m-a invitat să facem o plimbare. Am ieșit din hotel și ne-am dus spre gară. Am ajuns în dreptul unor vagoane murdare care miroseau a ulei și el se așeză pe scara unei locomotive uriașe. Drumul spre Santiago e pe cale să se încheie, spuse călăuza mea. Nu o să-ți spun nimic despre episodul de ieri. Vei descoperi singur semnificația lui când te vei hotărî să faci drumul spre Roma, care este drumul carismei și al miracolelor. Ucenicia ta nu s-a terminat ieri. Mai ai de descoperit spada și secretul pe care îl ascunde. Cu ceva timp în urmă am primit un mesaj de la maestrul meu. Cineva urmase până la sfârșit calea tradiției, dar nu-și primise spada. Eu trebuia să-l călăuzesc pe drumul spre Santiago. Ai venit și te-am condus, continuă el. Mărturisesc că la început a fost foarte greu. După întâlnirea cu Alfonso, am început să am o relație mult mai puternică și strânsă cu tine și credeam că o să te pot învăța secretul spadei tale, dar asta nu s-a întâmplat, așa că va trebui să înveți singur în puținul timp care îți rămâne pentru asta. Pentru a atinge înțelepciunea totală, va trebui să mai parcurgi celelalte 3 drumuri, inclusiv drumul secret, care nu-ți va fi revelat nici chiar de acela care l-a străbătut. Îți spun toate astea pentru că nu ne vom mai întâlni decât o singură dată. Mâine vei primi un bilet care îți va spune unde mă aflu. Va fi un ritual de inițiere colectivă, un ritual în cinstea tradiției. Trăiam una dintre despărțirile cele mai neașteptate din viața mea. Nu-mi place să spun adio, continuă Petrus. Tot ce am avut să-ți transmit, ți-am transmis. Mai lipsește doar exercițiul dansului, pe care ți-l voi explica acum, iar tu îl vei face mâine la aniversarea rituală. Atunci Petrus mă învăță exercițiul dansului. Relaxează-te. Închide ochii. Închipuie-ți primele melodii pe care le-ai ascultat în viața ta. Apoi lasă ca anumite părți din corp, dar numai una câte una, să înceapă să danseze pe melodia pe care o cânți. Peste 5 minute, ascultă zgomotele care te înconjoară. Compune cu ele o melodie și dansează cu tot trupul. Dansul este una dintre cele mai perfecte forme de comunicare cu inteligența infinită. La 7 fix am intrat pe poarta principală a bătrânului castel al templului din Ponferrada, unde aveam întâlnire cu tradiția. Am așteptat o jumătate de oră, fumând țigară după țigară. 2 tinere cu steagul Olandei și cu scoica brodată pe haine și-au făcut apariția. La fiecare 15 minute venea cineva. Au apărut un australian, 5 spanioli și încă un olandez. Pe la 8:45, când începuserăm să trâncănim despre viețile noastre personale, a sunat un gong. Zgomotul venea din vechea capelă a castelului. Ne-am îndreptat toți într-acolo. A fost o cină impresionantă.
În locul unde cândva se ridica altarul, se profilau 7 siluete îmbrăcate în straiele seculare ale templierilor, glugă și coif de oțel, cămașă de zale, spadă și scut. Deși lumina făcliilor era slabă, mi-am dat seama că unul dintre cavaleri era Petrus. Apropiați-vă de maestrii voștri, spuse cel care părea mai bătrân. Priviți drept în ochii lor. Scoateți-vă hainele și primiți costumele. Mi-am scos toate hainele, iar Petrus îmi dădu un fel de tunică neagră, parfumată, care îmi veni ca turnată pe talie. Marele preot se îndreptă spre centrul capelei, iar 2 cavaleri începură să traseze un cerc în jurul nostru, sfințindu-l în același timp. Era fix ora 9 seara, ora lui Mercur, mesagerul. Preotul suprem ne stropi cu apă, fără a călca în lăuntrul cercului. Apoi, cu cerneala sacră, scrise pe jos cele 72 de nume cu care Dumnezeu este numit în tradiție. Noi toți, pelerini și cavaleri, am început să recităm numele sfinte. Flacăra făcliilor a scânteiat, semn că spiritul invocat era prezent. Sosi momentul dansului. Nu știu cât am dansat, dar deodată am recunoscut vocea marelui preot care cerea tuturor să iasă din transă. Cavalerii au venit în jurul nostru, au pus mâna pe spade și au început să bată cu ele în scuturi, făcând un zgomot asurzitor. Cercul a fost desfăcut și noi am îngenunchiat cu capul plecat. Începeam acum un ritual creștin. Andrew, ridică-te și vino aici, spuse marele preot. Un cavaler care trebuia să fie călăuza lui vorbi. Frate, domnia ta cere compania casei? Da, răspunse australianul, iar eu am înțeles la ce ritual creștin aveam să fim martori. Inițierea unui templier. Undeva a început să bată un clopot și dangătul se repeta în ecou când se lovea de pereții castelului, repetându-se pe sine la infinit. Toți ne-am plecat capetele, iar cavalerii au dispărut. La ieșirea din castel, odată cu ivirea zorilor, mi-am dat seama că era clopotul unei biserici din apropiere care își chema credincioșii la utrenie. Muntele Sebreiro. Sunteți pelerin? Întrebă o fetiță, singura ființă vie din amiaza aceea toridă. Dacă sunteți pelerin, vă pot duce la portalul iertării. Cine trece prin portalul acela nu mai trebuie să meargă până la Santiago. Copila aceea încerca să-mi spună ceva ce eu nu voiam să ascult. Și dacă portalul iertării, care era intrarea într-o biserică, avea același efect spiritual ca și catedrala lui Santiago, de ce n-ar putea fi acolo și spada mea? Hai să mergem, i-am spus copilei. Am cheia bisericii, spuse copila. Fata intră pe poarta principală, iar eu am rămas să o aștept afară. Era o capelă micuță, iar portalul își avea deschiderea spre nord. Scrutam templul pustiu, aproape fără icoane, în căutarea singurului lucru care mă interesa. Mi-am dat seama foarte repede că mă întorsesem din drum degeaba. Aici e Santiago Matamoros, zângănindu spada cu maurii căzuți sub calul lui, statuie din secolul... Da, iată spada lui Santiago. Dar nu era a mea.
am coborât de pe munte și mi-am reluat drumul spre Compostela. În depărtare se zăreau niște munți mai înalți și nu mă gândeam decât că mai devreme sau mai târziu trebuia să-i trec și pe aceea. Dar efortul fizic mă rupsese cu totul de gândurile mele, așa că am început să mă simt ceva mai prieten cu mine însumi. Învățasem practicile RAM. Îmi cunoscusem mesagerul. Luptasem cu câinele și îmi privisem moartea. Îmi repetam eu, încercând să mă conving că drumul spre Santiago era în sine foarte important pentru mine. Spada era doar o consecință. Mi-ar fi plăcut să o găsesc, dar și mai mult mi-ar fi plăcut să știu ce să fac cu ea. M-am oprit brusc. Gândul înnăbușit până atunci explodă. În jurul meu totul se lumină și o revărsare necontrolată de agape țâșni dinăuntrul meu. Mi-am dorit din tot sufletul atunci ca Petrus să fie cu mine, ca să-i pot povesti lucrul pe care el dorea să-l audă de la mine, singurul pe care de fapt spera ca eu să-l descoper și care încununa toată acea lungă perioadă de învățături de pe straniul drum spre Santiago. Care era secretul spadei mele? Atunci, tăcut, am îngenunchiat, am rupt o foaie din carnetul meu de notițe și am scris ce voiam să fac cu spada. Apoi am împăturit cu grijă hârtiuța și am pus-o sub o piatră, pentru că îmi amintea de numele și de prietenia lui. Acum el știa ce voiam eu să obțin cu spada mea. Și misiunea mea față de Petrus era în sfârșit îndeplinită. Era o liniște nepământeană pe care o ascultam atent. Când mi s-a părut că aud venind din stânga mea o voce de femeie. Vocea nu venea nici de cum din pădure, ci din mine. Îmi spunea doar că trebuia să merg mai departe și m-am supus orbește. Negura se ridica din ce în ce, părea că am ajuns la marginea ei. Deodată, ca printr-o scamatorie, negura dispăru complet. Și în fața mea, înfiptă în munte, stătea crucea. La vreo 100 de metri mai jos, un cătun cu vreo 15 case și o bisericuță începea să-și aprindă luminile. Cel puțin aveam unde să-mi petrec noaptea, dacă drumul mi-ar fi poruncit așa. Un miel rătăcit sui muntele și se așeză între mine și cruce. Multă vreme am stat să privesc cerul aproape negru, crucea și mielul alb la piciorul ei. Atunci am simțit dintr-o dată oboseala din tot acel timp de încercări, de lupte, de lecții și de drumeție. Mielul se ridică și eu l-am urmat. Știam unde avea să mă ducă, pentru că, în pofida norilor, lumea devenise transparentă pentru mine. Mielul se opri puțin la intrarea în cătun. Nu exista decât o uliță care ducea până la biserică. M-am urnit din loc și am luat-o după miel până la micuța capelă. Mielul se strecură printre bănci, iar eu am privit înspre altar. În fața aceluia, zâmbind, stătea maestrul, cu spada mea în mână. L-am urmat. În fața capelei, privind cerul întunecat, a scos spada din teacă
și mi-a cerut să o prind de mâner împreună cu el. Îndreptă lama în sus și recită psalmul sacru al celor care călătoresc și luptă pentru a învinge. Cum a sfârșit, maestrul îmi întinse spada și eu am apucat.